Avem acest aparat cu rost de ATV. Asta e model. Și am vrut să fac filmul ăsta, să vedem firele cum sunt puse. Că eu m-am cam chinuit să le pun. M-a ajutat cineva. Ia să ne uităm noi. Asta e firul de la far. Asta cu galben și albastru. Se duce aici. Asta a mai fost decuplat. Asta negru. Asta galben era deja aici. Eu l-am pus. Și am făcut și masa aici. Și asta se duce la butonul on-off. De asta se pornește. Ce mai avem aici? Astea două le-am cuplat că nu erau legate. Pleacă de la asta cu lamele și intră aici. Lângă senzorul de ulei. Nu mă pricep eu, dar măcar pentru cine are nevoie să vadă firele cum sunt legate, să vadă. Aici, asta este ambreiaj. Asta este ambreiaj. Asta e pentru mersul înapoi. Asta negru. Și cu clapeta asta. Mersul înapoi este de aici. Trebuie apăsat pe asta. Dat pe 0. Viteza 0. Scos pe liber, adică, da? Apăsat pe ăsta și în același timp pe ambreiaj. Și atunci pleacă. Cu atenție că nu poate răsturna. Că datul înapoi e cel mai periculos, am observat. Ce mai este aici? Deci ăsta e datul înapoi, ăsta e ambreiajul. Viteza mea se schimbă fără ambreiaj, adică nu e ca la mașină, apeși ambreiajul, schimb viteza. Se schimbă de aici, din manetă, simplu. Ia să vedem. Acum e pe liber. Așa e a doua, în față. Și așa e a întâia. Da? Acum e pe liber. Aici a mai fost de prins ce asta, accelerație. Trebuie să mai strâng pe asta. Ce a intrat accelerația așa și așa. Era o sârmuliță liberă. Fără un niplu de acela la capăt sau cum se numește. De când asta la altă, de mers înapoi, are la capăt ceva de plumb așa care prinde, care intră aici în lăcașul lui. Da, cam asta e. Cred că am zis tot. Am pus ulei și aici. Aici este filtrul de aer. Se pune ulei pe exteriorul filtrului. Am pus ulei de motor. Deci la motor intră 0,6 ml. Același tip de ulei, că celălalt de transmisie este prea viscos. Asta e mai lichid. Aici vine uleiul de motor și transmisia pe partea asta. Asta. Are rost de ATV. Se scot, se pun roți de metal sau freze în funcție de ce se dorește să se lucreze. Aici este benzina. Benzina e pe on acum.
Pe off se oprește. Asta e șocul. Trage, se pornește și apoi se dă înapoi. Da. Merge bine. Sunt mulțumit. Are putere. N-am încercat arătura că încă este în rodaș. Și 10 ore trebuie să rodez cu... să-i fac rodajul cu frezele. Aici o să prind astea. Să nu mai stea așa atârnate. Aici n-am reușit să demontez ăsta ca să pun aripa cum trebuie. Să-i pun chestia asta de fier. Să o prind în două. Nu doar într-una, ca aici. Dar o să mai încerc o tubulare pe dedesubt. Că zice că asta s-ar desface de dedesubt. De la asta. Că mai ușor de deasupra s-a rotunjit un pic. Și nu am reușit. Spor la treabă.